că vii. Rudi, cum e? Vorbește? Nu, de când s-a speriat, nu. Din tati acasă și n-ai de ce să-ți mai fie frică. Nu știu de ce te-ai întors. Ce faci? Da, a apărut. Papa? E nevoie de cineva să-l îngrijească. În sat, greu găsești om la orice. E ceva de muncă? Nu prea. Eu era angajat la fabrica de pâine. E falis ceva. De-aia noștri nu putea lua. Ca un salariu mic cu economie. De ce se angajează străini pe locurile noastre de muncă? E normal așa ceva? Szorgalmas, családszerető emberek, jól dolgoznak. De az emberek már nem akarnak olyan kenyeret venni, amihez ők hozzáérnek. Să nu te apropii niciodată de animale sălbatice, neînarmat. Nu mai trebuie ceva ca să supraviețuiești. Trebuie să știi să te bați. Termină. Dar nu mă iubește. Pe și-o te iubesc? Voi du dresul meu. Du ce să-i velomens. Papa, ne te știi muncă? Părul Rudi. Nu știu, nu găsiți nicăieri. Salut, tata, ce ai văzut în pădure?